Bună dimineața, astăzi vă prezentăm Dacia 1310, Suzuki, Renault, Peugeot, Lamborghini, Renault Alpine, Taxi și Maserati. Ăla e nou, de la Taxiul ăsta până la Suzuki, machete vechi. Până aici, de la ăsta până la Taxi, machete vechi. Ăsta, Dacia 1300, e mașina nouă, că e în cutie, vedeți, vede. Restul machete vechi.